stimați telespectatori, vedeți că iar zâmbesc pentru că am în vizită la televiziunea Atlas pe doamna doctor Janina Lazăr, medic epidemiolog. Am zis bine? Da, da, foarte bine. La DSP, medic primar epidemiolog, stimați telespectatori. Am invitat-o cu foarte multă plăcere pentru că vreau să vă spun că în toată această perioadă neplăcută tare pentru tot omenirea, doamna doctor a fost alături de noi, a venit la emisiuni, ne-a încurajat, a întreținut o atmosferă calmă și uite, atmosfera pe care a întreținut-o ne-a ajutat foarte mult să trecem cu bine peste această perioadă. Acum nu știu dacă am trecut de tot, dar oricum calmul domniei sale s-a reflectat și în comportamentul nostru. Bună seara, doamna doctor, bine ați revenit la noi! Bună seara, bine v-am găsit! Ne-ați găsit bine pentru că, repet, ne face plăcere că sunteți invitata noastră. Doamna doctor, ultima emisiune a fost acum vreo 3 săptămâni, parcă. Da, da, parcă. Ce ați făcut dumneavoastră, știți că după Revoluție era, ce ai făcut în ultimii 5 ani? Ce ați făcut în ultimile săptămâni, ultimile 3 săptămâni? A fost o perioadă grea pentru dumneavoastră? A fost o perioadă de schimbare, a fost o perioadă de conștientizare și a fost o perioadă în care am muncit pentru a limita transmiterea. Acum, că am reușit sau nu, Dumnezeu nu pot știe. Să spun în totalitate. Risc să repet că suntem oameni ca toți ceilalți și oricât de mult am încercat să facem, avem sau nu suficient timp să ne ocupăm de toate. Din păcate, nu am reușit să le gestionăm pe toate la superlativ cum ne-am fi dorit. Dar ne spunem că la momentul actual avem cât de cât sub control situația la nivelul județului. Dacă e să ne gândim la nivel global și la nivel național, suntem bine. Să știți că chiar m-am gândit că mă sunau de la București prieteni și din țară, măi, la voi e un focar. De unde vorba asta, pe românește spus? De unde vorba asta că la noi e un focar ca la Suceava, mi-a zis cineva, și nu a fost adevărat. De ce vreau neapărat să scoată județul Vrancea ca pe un județ în care toată lumea e bolnavă de, cum se numește asta, corona, nu știu cum. De unde a pornit toată treaba asta? Păi bănuiesc că a pornit de la cazurile de îmbolnăviri care s-au înregistrat în rândul personalului medical. Au fost mulți bolnavi dintre... Au fost... Medici, asistenți... Da. Da, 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 am avut colegi. Am avut pacienți. Problema este că cetățeanul are tendința să analizeze din prisma lui, din punctul lui de vedere și nu la nivel global. Noi, în schimb, trebuie să gândim la nivelul județului, la nivelul întregii populației a județului. E foarte greu de gestionat situația pe indivizi singular vis-a-vis de situația pe indivizi grupați, pe categorii profesionale sau pe categorii sociale sau comunitare. Și atunci, normal că avem tot felul de contestatari vis-a-vis de activitatea pe care noi o desfășurăm. Dar cred că cetățenii județului Vrancea trebuie să cunoască că situația cu care ne confruntăm nu este una doar la nivelul Vrancii. Este una la nivel național, este una generată și condiționată de nivelul internațional. Sigur că da, și atunci, sigur că da. Cred că este bine să le amintim, dacă nu cunosc, că la nivelul național, la nivel internațional, în ultimele 24 de ore s-au înregistrat 4.272.525 de cazuri confirmate de coronavirus. La nivel internațional. La nivel internațional. Deci virusul ăsta lucrează în continuare. Deci virusul ăsta există și nu da. Există doar la nivelul european. Există la nivelul întregului glob. De asta se și numește pandemie, că este întins la nivel sigur, global. Sigur, este da. Întâlnit pe toate continentele. De asemenea, am fost contestați pe partea de activitate, că nu am fost capabil să o gestionăm corespunzător. Și atunci vreau să le amintesc cetățenilor că poate nu știu date despre situația la nivel european. Situație din măsuri pentru care noi aplicăm carantină sau izolare pentru cetățenii români care revin din aceste zone. Și vreau să vă spun așa, că la ora actuală
Pe locul 1, la nivel cu număr de cazuri confirmate, este Marea Britanie, cu 229.705 cazuri confirmate de COVID. Și din acestea, 33.186 sunt decese. Iar în ultimele 24 de ore, în Marea Britanie s-au înregistrat 3.242 de cazuri noi și 494 de decese. Și am făcut referire la Marea Britanie deocamdată, pentru că avem foarte mulți cetățeni care revin din Marea Britanie și care contestă măsura de carantină. Deci Marea Britanie la momentul ăsta este o zonă roșie. Zona roșie pe care noi cetățenii o cunosc ca zonă roșie, dar noi o definim ca zonă cu transmitere extinsă intracomunitară de COVID-19. Ceea ce înseamnă că riscul pentru persoanele care vin de acolo este foarte mare ca ei să fie purtători de virus și să-l transmită mai departe grupurilor vulnerabile din România. Pentru că avem cunoștință cu toți, avem rude, avem prieteni, care sunt plecați. Sunt plecați, deci toată floarea tânără a cetățenilor vrânceni sunt plecați la lucru, la muncă, în țările din spațiul european și rămân acasă grupurile populaționale vulnerabile. Bătrânii, părinții care suferă de boli cronice și care trebuie protejați. Cum îi protejăm dacă noi le permitem reîntoarcerea și reintegrarea în familie, fără niciun fel de control? Control. Sigur că da. Doamna doctor, dar cum explicați totuși faptul că atâția oameni pleacă în continuare în Germania, poftim, pentru a culege, nu știu ce culeg acolo, cum se cheamă chestia aia pe care o... Să-și desfășoare activitatea, să-și câștigi banii pentru existență. Da, dar de ce li se dă voie când să știe că este o zonă contaminată, că sunt atâtea cazuri, cu toate astea le dă voie să plece din țară? Le dă și se organizează trenuri speciale pentru ei, cu cușete, cu... E o chestie ca pentru pe care... Pentru că nu putem să limităm traficul de persoane și forța de muncă. Pentru că noi cu toții avem nevoie de hrană. Și cineva trebuie să ajute la furnizarea acestei hrane pentru toți cetățenii Europei, nu doar pentru noi. Iar românii noștri au nevoie să-și câștige pâinea de zi cu zi, să-și întrețină familiile. Nu este ușor într-o situație de genul ăsta să fie gestionată economic, cu siguranță și cu ușurință. Sunt convinsă că toți analiștii economici au luat măsurile și le-au aplicat odată pentru a ne proteja pe noi și în al doilea rând și pentru a nu crea o destabilitate economică. Că au fost percepută mai mult sau mai puțin corect de ceilalți, e la latitudinea fiecăruia. Cum își însușește și cum percepi și cum transmite mai departe informația. E foarte adevărat, dar atâta timp cât a fost perioada asta în care oamenii trebuiau să stea în casă și tot pe televizoare, numai asta vedeai, stai acasă. Vedeau oameni care au venit la graniță, cozi imense, carantinări, nu știu ce, și acum pleacă din nou să culeagă sparanghel în doamna Merkel. Cetățenii de acolo, dacă stăm și noi uităm pe harta doamna Europei. Doamna Merkel, da. Deci, am spus de Marea Britanie care are 229.000 de cazuri, dar Spania are 228.691 de cazuri de îmbolnăviri și 27.000 de decese. Italia are 222.000. Germania are 172.000 de cazuri de îmbolnăvire. Turcia 143.000. Franța 140.000. Belgia 53.000. Olanda 43.000. Și România este din țările europene au 18 ca număr de îmbolnăviri, cu 16.000 excelent de cazuri. Dar Grecia, mă interesează Grecia, că vreau concediu la vară. Imediat vă spun cum. Grecia are, la momentul acesta, 2.744 de decese. Deci e foarte, foarte de bine, cazuri de noi. Cazuri noi. Deci da. E mult, e puțin, după dumneavoastră? Sunt. La nivelul lor, sunt cazuri de înregistrate și da, se poate extinde, cum s-a extins și în România, în funcție de politica de sănătate pe care o aplică Ministerul Sănătății al Greciei. E clar că toți ne dorim să ajungem în vacanță, dar dorim să ajungem și în condiții de siguranță și de asemenea să ne și întoarcem sănătoși de acolo. Sigur că da. După părerea dumneavoastră, ar fi un risc totuși dacă am părăsit țara în concediu în această vară, nu? Pentru că nu știm nimic. Depinde sigur unde alegem să mergem. Dacă vreau să merg în Grecia, e că pasiunea vieții mele. Că vedeți dumneavoastră, noi mergem acum pe spațiere socială, distanțare. Da. De ce? Ne distanțăm, normal. În momentul în care te-ai distanțat, riscul să te infecteze la o persoană purtătoare asimptomatic sau chiar asimptomat sau în fază preasimptomatică, este mic.
Deci dacă eu îmi păstrez regulile astea de distanțare socială, cunosc persoanele cu care vin în contact. Dacă vin în contact pe o distanță mai scurtă de 2 metri, sub 15 minute sau peste 15 minute, dar port mască, eu sunt protejat. Dacă aplic măsurile de igienă individuală, de asemenea sunt protejat. Pentru că acum stăteam și analizam, cred că riscul de transmitere este mai mare pe cale indirectă decât pe cale directă. Adică să iei de la o persoană în mod direct, prin vorbit, prin strănut, deci prin contact apropiat, sub 2 metri, peste 15 minute, decât să le iei prin mod indirect. Adică e mai mare să te autocontaminezi de pe suprafețele deja contaminate. Bun, și ca să evite această situație groaznică, pentru că e groaznică, ferească Dumnezeu, vorbeați despre suprafețele contaminate. Trebuie să ai, tot timp, așa, vă rog. Să faci o curățenie foarte atentă, să faci o aerisire a zonei de lucru, a spațiului, a încăperii de lucru, a biroului, a locului de muncă, o curățenie cu produse, nu doar de curățenie, ci și produse cu acțiune de distrugere a virusului, de omorâre. Da. Care se găsesc în farmacie, dar să știți că și spiritul este, deși este bun, contestat, da? Chiar și spiritul este eficient și da. E ușor, dar dintre toate, soluția de clor este cea mai eficientă. De soluția de clor. Da. Am făcut bine că la mine acasă, de exemplu, la bloc unde locuiesc noi, eu cu vecină de-a mea, cumpărăm câte un bidon și probabil că o să cumpere toți și este în hol și în momentul în care intrăm, punem pe preș și toată lumea. Recomandăm să se păstreze și să se mențină concentrația de clor. Deci nu clorul așa, cu stare brută. Nu, făcut diluție. Deci diluție, care, da? Da, deci da. Și când este aplicată pe suprafețe și pe pavimente, diluție în forma în care este prevăzut în cartea tehnică. Că altfel este nociv, nu? Dacă îl pui... Da, clorul este clor, se evaporă și are efecte negative pe mucoasa nazală, mucoasa respiratorie. Și atunci trebuie cumva să avem și grijă și de noi. Aplicăm măsurile tot în folosul nostru, trebuie să le aplicăm corect și să ne protejăm, că nu avem de suferit pe partea cealaltă. Doamna doctor, dar care ar fi concentrația de clor pe care ar trebui depinde să ce produs folosim. Dacă folosim eu am luat o sticlă de aia de azi și o torn pe... Păi mi se pare că este specificat pe el acolo, cred că parcă zic că pe cel de 5 ml la 2 litri sau ceva de genul. Da? Cred că este făcut... Uite, n-am știut. Bine că v-am pus întrebarea asta, deci stimați-le spectatori. Noi oricum, să ținem cont, noi să știți că recomandăm produse avizate de Ministerul Sănătății. Produsele avizate de Ministerul Sănătății sunt acele produse care certifică acțiunea virucidă pe virusuri sau acțiunea bactericidă pe bacterii sau pe spori, pe fungi sau pe alt tip de germene care poate să fie periculos pentru cetățeni. Și atunci... noi recomandăm folosirea produselor avizate din Ministerul Sănătății. În cazul ăsta, recomandăm folosirea tabletelor clorigene și au... le găsim la farmacie? Nu vreau să greșesc, dar cred că se găsește și la farmacie. Și este o tabletă clorigenă la 10 litri de apă, să face diluție. Da, și stropești cu... Să stropești, să șterg suprafețele, birourile, pupitrele, să șterg cu o lavetă în bimbatul corect. De locului unde locuiesc eu și că eu turnam pe... Avem un preș acolo, turnam... Da, nu e rău nici... Mergeam cu picioarele, cu pantofii. Picioarele, da. Da, eu știu. Toate măsurile sunt eficiente. Și spălatul pe mâini, stimați. Aici este, igiena, spălatul pe mâini, de asta și facem referire atât de mult la spălatul pe mâini, pentru că cu mâinile noi atingem tot ce poate să fie contaminat și mâna, fără să ne dăm seama, dintr-un gest reflex, inconștient, atingem zona feței și ne infectăm. De asta este esențială măsura de spălat pe mâini. Multă lume o să spună, m-au zăpăcit ăștia, nu mai de spălat pe mâini vorbesc. Da, vorbim și le reamintim permanent pentru că este o măsură foarte eficientă de a se proteja. Știți de ce spun așa? Pentru că dacă și sunteți medic epidemiolog și știți foarte bine, ați umblat în tot județul de ani de zile, știți foarte bine că această deprindere la noi nu prea există. Am observat și eu, doamna doctor, am văzut o scenă, să o deprindem. La un magazin de aici, la un market,
niște persoane cotrobăiau în ghenă, cu fără mănușă, fără nimic, și așa cu mâinile ne au intrat în magazin, au apăsat pe butonul de cafea și a luat cafea și au... Vă dați seama? Deci e cumplit, cu mâinile în mizerie aia, în gunoaile aia, după aia te duci și apeși pe, pe butonul de cafea și cu mâinile murdare. De asta spun, că vine cineva care are grijă de el, care respectă măsurile și care apasă pe același buton, își ia și dumnealui o cafea, își ridică paharul de cafea, da, și cu mâna aceea murdară... Da, păi am rămas îngrozită, am spus, Doamne, ferească Dumnezeu, nu se poate. Mi-aduc aminte când eram copil și așa, nu am, într-o zi la prânz, nu mi-am mai dat să mănânc pentru că nu m-am spălat pe mâini. Am venit de la joacă, vă dau cuvântul meu de onoare, am venit de la joacă și m-am așezat la masă. Și mama, te-ai spălat pe mâini? Nu, nu. Îmi pare rău, astăzi la prânz nu mănânci pentru că nu te-ai spălat. Și sunt chestii care îți rămân, asta a fost odată, de atunci nu m-am așezat la masă sau nu, am fără înțeles, să mă spăl pe mâini. Da, da. Știți, există niște chestii de-astea care îți rămân. Nu conștientizam importanța gesturilor minore, dar de fapt ele sunt, prin acțiunea acestor gesturi minore, sunt de fapt acțiuni majore. Și trebuie să gândim major. Noi nu ne mai permitem acum luxul de a spune că este o conspirație, că sunt cazuri, că la televizor, că sunt, că nu sunt. Da, sunt. Sunt cazuri. Sunt între noi persoane asimptomatice care transmit. Sunt printre noi persoane care poate au făcut boala și n-au știut. Și n-au știut. Și au transmis-o celorlalți. Și poate cel de lângă, al doilea, al treilea, al patrulea contact, a dezvoltat simptome de boală. Una 10-a, 7-a, 10-a, 11-a zi de la contact și nu ne dăm seama de unde a luat. Nu avem de unde să știm. Dar văd că în piață este foarte, foarte mare aglomerație. Bine, dar văd oamenii cu mască, cu poftiți? Da, și vedeți oamenii cu mască că nu își poartă corect masca, că masca trebuie purtată corect, să acopere nasul și gura. Da, dar nu când mergi singur pe stradă și nu-i nimeni în fața ta, trebuie să stai cu mască? Poftiți? Eu ce să vă spun? Nu, păi da, nu. În funcție sau de mașină, cum decide fiecare. Dacă ești singur în mașină, acum, să stai cu mască? Depinde și de fiecare. Dacă ești singur în mașină, normal că nu porți mască. Dar dacă ești cu încă 2-3 colegi, sigur, ideal categoric este să porți mască. Mai sunt și colegii noștri care se adună și vin cu aceeași mașină către servicii. E normal că atunci trebuie să porți mască. Nu, dar o văd pe la servicii, în birouri cu mai multe persoane, trebuie să porți mască. Trebuie să păstrezi distanța socială, pentru că nu știi. Eu, poate eu sunt aia contagioasă și trebuie să-l protejez pe colegul din același sigur, birou da, cu mine. Sigur, poate că eu sunt urmă, asimptomatică, da, și nu știu. Nu înseamnă că dau cu bunăvoință, dar trebuie să se înțeleagă că măsurile de prevenție sunt aplicate odată atât pentru cetățeanul în sine, cât și pentru cel cu care vine în contact, cu care vine în contact la locul de muncă, cu care vine în contact în centre comerciale, cu care vine în contact întâmplător pe stradă sau oriunde în altă parte. Și atunci, da, este o regulă de bun simț, este o vorbă, este o formă de respect pentru tine și pentru ceilalți cu care interacționezi și da, trebuie să respectăm aceste norme pentru că suntem cetățeni. Suntem cetățeni a unui stat democratic, suntem cetățeni care avem legi pe care trebuie să le respectăm. Că le acceptăm, e ok, acceptăm, nu acceptăm, depinde de convingerea fiecărui. Dar fiecare dintre noi are un liber arbitru și trebuie să știe că dacă a luat o decizie corectă sau incorrectă, poate să răspundă pentru acea decizie. Deci de asta suntem cetățeni și trebuie să știm că facem atât lucruri bune cât și lucruri rele. Și pentru lucrurile bune suntem lăudați, pentru lucrurile rele suntem acuzați. Doamna doctor, au fost multe decese la noi în județ în urma acestei pandemii? S-au înregistrat decese. Știți că nu am voie să vă spun cifre oficiale pentru că nu asta ne spune, e... Da? Că nu aveți voie, dar decesele care s-au înregistrat au survenit la persoane care erau comorbidități, cu forme cronice de boală, cu în stadii terminale ale evoluției bolilor cronice și care, da, au decedat și erau și infectați. Acum, putem doar să spunem că o boală a potențat-o pe cealaltă și a dus la sfârșitul persoanei respective. Cu părere de rău pentru cei îndoliați. Asta este. Doamna doctor, dar de ce n-aveți voie să dați cifrele oficiale? Păi nu am voie să, pentru că este
legiferat că este, deci este lege, la da. nivelul județului este, se aplică vocea unică și persoana care poate sau instituția care poate să ofere aceste informații este instituția prefectului. Bun. Deci există dictonul ăla, dura lex sed lex, legea e dură, dar e lege, niciodată nu insist pe niște lucruri. Din nefericire, noi aplicăm legea. Aplicăm metodologia. Din fericire aplicăm, nu, din nefericire pentru unii care ne contestă iar că avem aparat de testare și nu testăm cetățenii vrăncii. Dar chiar de ce nu-i testați? Dacă pentru că trebuie să aplicăm o metodologie de supraveghere. Așa. Și cum am explicat, le-am explicat tuturor, și testarea asta are niște limite. Adică eu sau medicul care recomandă testarea trebuie să o recomande într-un context epidemiologic pentru a și depista virusul. Există mai multe posibilități. Există posibilitatea contactului cu virusul și dar tu, să, cetățeanul testat, să nu dezvolte încărcătură virală la nivel nasofaringian și atunci dacă îl testăm să iasă negativ. Iar el în 2-3 zile să dezvolte încărcătură virală, să fie asimptomatic, să meargă foarte bine mersi pe stradă, în mediul familial, în mediul de colegi, să spună că este testat negativ, dar el să fie contaminat. Contagios. Da. Și atunci da, sunt niște limitări de care trebuie să ținem cont. De aceea se recomandă testarea COVID într-un context desimptomatic sau într-un context în care ești cadru medical. Ai venit în contact documentat cu un caz confirmat de COVID. Și e normal că dacă tu ești cadru medical, eu trebuie să te testez, pentru că tu acorzi îngrijiri de sănătate pacienților. Pacienții vin la spital nu ca să se trateze, nu se duc la stațiuni balneare, se duc la spital pentru că au diferite boli și au nevoie de asistență de sănătate. Și atunci, da, eu trebuie să-i acord asistență de sănătate în conformitate cu normele sanitare în vigoare, deci în siguranță pentru pacient. Și atunci, normal că îmi testez colegii, chiar dacă sunt asimptomatici. De asta este o măsură de prevenție pentru pacienți. De asemenea, a fost o situație cu care ne-am confruntat. Am fost acuzați la un moment dat că nu testăm preventiv în centrele de bătrâni. Între timp s-a revenit asupra situației cu conform metodologiei, exista o prioritizare a testărilor și făcea referire strict la personalul de îngrijire din centrele de bătrâni. Doar din centrele de bătrâni, nu din toate centrele rezidențiale. Și nu făcea referire la beneficiari decât în contextul în care existau cazuri documentate de contact cu persoane confirmate sau dacă în rândul acelor beneficiari erau depistate persoane simptomatice care au fost testate pozitiv. Și atunci, da, am fost acuzați și contestați că nu aplicăm această măsură de prevenție. Dar cetățeanul trebuie să înțeleagă că noi nu ne jucăm cu banii statului. Noi dăm socoteală pentru fiecare leuz pe care îl cheltuim. Ui, dați socoteală. Dăm socoteală în fața Ministerului Sănătății, în fața domnului ministru. Deci pentru fiecare bănuț pe care eu l-am cheltuit, eu trebuie să dau socoteală până la ultimul ac. A mai fost domnul ministru pe aici? La DSP nu a mai fost, dar domnul ministru a fost în mai multe vizite în Vrancea, în special la Spitalul Județean, odată cu aducerea echipei militare și de asemenea cu retragerea echipei militare. Am văzut că domnul doctor Chereșteș, da? Domnul doctor Chereșteș, da. S-a îmbolnăvit, s-a contaminat cu COVID și e internat în spital la Brașov. Da, am luat la cunoștință despre dumnealui. Da. Îi doresc toată sănătatea. Toată și lumea dorește. Trebuie să cunoască care suntem alături de dumnealui și ne pare teribil de rău pentru... De aici, de la noi, de la Focșani, a luat, se pare... Din altă parte n-avea de unde, pentru că dumnealui de 4 săptămâni fusese detașat ca la locul de muncă de la Focșani. Deci clar nu avea de unde să vină dumnealui. Dar de ce să fi luat? N-avea mască, n-avea costum, probabil, de n-avea... Probabil s-a întâmplat, tot așa cum am spus, că este mai des incriminat transmiterea indirectă decât cea directă. Deci nu contactul efectiv cu persoana infectată, cât cu suprafețele contaminate de persoana infectată. Da. Și atunci, cum am spus, printr-un tic, printr-o manevră pe care nu ai gândit-o la momentul respectiv sau pe care nu ai luat-o în seamă, că nu ai gândit ca fiind de risc, s-au contaminat. Îmi pare foarte rău. Și mie îmi pare teribil de rău. Foarte rău. Îmi pare, dumnealor au venit aici cu gânduri bune, au venit aici să-și facă treaba, au știut foarte clar pentru ce au venit și au făcut treaba, au generat un raport care a ajuns la...
Din nefericire, astea sunt riscurile. Da, și tocmai sunt riscurile noastre ale tuturor celor din mediu. Dacă îmi permite, doamna doctor, tocmai de-aia ar trebui ca oamenii să fie mai cu aplecare față de această categorie socială, mă refer la personalul medical, care chiar se expune zilnic la niște lucruri foarte, foarte, foarte neplăcute. Așa că poate pandemia asta să ne apropie mai mult și să dăm cezarului ce e al cezarului, că altfel o să ne bată Dumnezeu. Știți care e vorba? Să dăm cezarului ce e al cezarului și lui Dumnezeu ce e al lui Dumnezeu. Ar trebui să ne gândim mai mult la... Vă contrazic un pic aici, pentru că se pare că exact pandemia asta a scos la iveală caracterii pe care le consideram ale unor persoane mai mult sau mai educate din punctul meu de vedere, pe care le consideram corecte. Și s-a demonstrat că de fapt nu este așa și că primul care lovește este cel care la care te așteptai să nu te lovească. Ați pățit-o. Da, am pățit-o. Am înțeles că ați pățit-o și dumneavoastră personal. În condițiile în care, dacă îmi permiteți, în condițiile în care știu că ați muncit enorm. Dar munca noastră, să știți că nu se vede atât de ușor. Munca noastră, ca prevenționist, se vede în timp. Nu se vede. Eu nu sunt chirurg, am scos apendicele, l-am cusut pe om și în 7 zile am dat drumul acasă și s-a văzut evoluția favorabilă. Te-a durut, ți-am aplicat tratamentul corect, ți-a dispărut durerea? Nu. La noi efectele muncii noastre se văd în timp. Se văd prin numărul scăzut de îmbolnăviri de la o zi la alta, se văd prin numărul scăzut de decese de la o zi la alta, de la o perioadă la alta și dacă este să le luăm în comparație, clar, numărul de îmbolnăviri a scăzut de la o zi la alta. Da. Da. Da, noi aplicăm măsuri, nu putem să-i controlăm pe toți, nu avem timpul fizic efectiv să facem lucrul ăsta. Cineva a spus, doamne, dacă nu sunt capabil să plece, ok, să vină să mă ajute, dacă vede că nu sunt capabil să-mi fac treabă, să vină să mă ajute că sunt deschisă la ajutor. Primesc pe oricine vrea să mă ajute. Dar ce te faci cu omul care comentează și nu vrea deloc să se expună la riscurile la care eu mă expun și colegii mei? Și tot ăla bârfește. Păi, așa se întâmplă. De asta așa spun. Se întâmplă. Vreți să ne ajutați? Da? Veniți și ne ajutați. Vă așteptăm cu brațele deschise pe fiecare dintre cei care doresc să ne ajute. Nu am nimic împotrivă. Considerați că trebuie să îmbunătățim ceva în forma noastră de a raporta, în forma noastră de a comunica, în activitatea noastră. Veniți și ne spuneți că noi suntem dispuși să acceptăm. Poate greșim. Poate aplicăm din punctul nostru de vedere anumite acțiuni și activități. Sigur. Poate suntem obosiți și nu mai reușim să ne mai concentrăm și să extragem esențialul și să aplicăm măsura cea mai corectă. Nu am nimic împotrivă. Nici colegii mei nu au nimic împotrivă. Atât timp cât există dialog și deschidere către colaborare, toată lumea este deschisă și așteptată să ne ajute. Da, este păcat că se întâmplă lucruri de astea, pentru că, repet, oamenii ăștia chiar își expun viața și au și ei familie, au și ei copii, au părinți în vârstă. Trebuie să ne înțelegem mai mult unii pe alții. Eu pe asta mizez în fiecare emisiune, îndemn oamenii să-și lase răutățile din suflet, să le îndepărteze și să facem în așa fel încât să fim împreună, pentru că, vedeți, ăsta a fost poate și un semn. Uite noi ce se poate întâmpla într-o clipă până la urmă. Da. Într-o clipă s-a întors totul cu fundul sus. Este adevărat. Pentru expresie, măsurile da? Au fost aplicate corect, au fost aplicate cam dur din punctul cetățenilor de vedere. Eu îi înțeleg și pe cetățeni, da. Că e normal când locuiești la oraș într-un apartament să devii depresiv, că nu poți să te plimbi, că nu poți să-ți plimbi copilul, că nu poți să te duci în parc, că nu te poți duce la un loc de joacă. Dar aceste măsuri au fost luate tocmai pentru a-i proteja pe dumnealor. Mai ales, doamna doctor, lor. Dacă îmi permiteți, că era o chestie de necunoscut, adică... Dar și face? Pentru noi a fost sigur, totul necunoscut, să știți. Da, cum procedăm, ce-i cu virusul ăsta, de unde vine, cine este, ce face, cum acționează. Încă sunt date clinice da, puține le... despre. Da, este un virus nou în circulația umană. Am spus, o mai spun și o voi repeta până când o să avem suficiente date despre acest virus, astfel încât noi să putem să controlăm 100% efectele lui. Dar la momentul ăsta nu știm date suficiente. Păi da. Și le luăm de la o zi la alta. Și ziua de astăzi nu este ca ziua de ieri și cu siguranță nu va fi ca ziua de mâine. Astăzi apare o situație, mâine va fi alta. Astăzi poate să fie o zi mai încărcată, mâine poate să fie o zi mai relaxată. Dar noi suntem și vom fi mereu în alertă, pentru că situația asta este și nu se va termina acum. Cetățeanul ăsta trebuie să înțeleagă. Va fi o perioadă de relaxare.
După care o luăm iad în greu, ferească Dumnezeu, școala să nu înceapă, să fim Eu îmi doresc să depășim cu bine. Îmi doresc ca toți cetățenii să înțeleagă că măsurile sunt luate pentru noi toți. Și pentru mine, inclusiv. Bineînțeles. Clar, pentru membrii familiei. Deci, dacă gândesc la nivel global, gândesc cum mi-ar plăcea mie să fie pentru familia mea. Și atunci, dacă aplic vreodată o problemă, fac o analiză, o fac și din punctul meu, cum mi-ar plăcea mie să se desfășoare respectiva acțiune. Pentru că nu mai avem mult timp, vreau să vă întreb cum percepeți perioada următoare și trebuie să plecăm. Ce trebuie să facem noi în perioada următoare? Să respectăm măsurile de prevenție, în forma în care au fost dictate. Deci au fost și slavă Domnului, au fost dictate în fiecare zi. Să purtăm masca corect, să ne spălăm pe mâini cu apă și săpun sau să folosim dezinfectatul de fiecare dată când atingem suprafeții contaminate, atinse de celelalți pe care le considerăm contaminate. Să respectăm o conduită civilizată vis-a-vis de cei din jurul nostru, să respectăm distanța socială, să evităm aglomerațiile urbane, să evităm grupurile sociale și socializarea între noi și să ascultăm că măsurile care sunt luate sunt pentru noi, sunt pentru categorii. Și vreau să vă mai rog să le spuneți dumneavoastră, mă uitam și la diversele magazine la care merg și mai cumpăr câte ceva, doamnele de la casă au mănuși, dar nu se dezinfectează după fiecare. Pui mâna pe bani, pui mâna pe pâinea mea fără să te dezinfectezi. Mi se pare că degeaba mai poartă mănușile alea și dezinfectantul ăla de lângă ele este degeaba, nu? Aici ține un pic și de conduita fiecăruia și de cum percepe că după fiecare client trebuie să te dezinfectezi. Așa, așa fac și colegii noștri în spital. După fiecare acțiune la pacient trebuie să dezinfectezi, să igienizezi. Mi-a fost jenă când am spus unei doamne că trebuia să-mi dea restul și nu, și-am zis, vă rog frumos, dezinfectați-vă, că altfel degeaba stați cu mănușile. Păi da, și foarte bine, da. Cât sunt ca dumneavoastră care spun? Nu știu, dar ar trebui toți, stimați telespectatori, să luăm aceasta. Poate și pentru ele este greu, se gândesc, dar nu vreau să acuz pe nimeni. Nu, dar nu acuz niciodată nu, pe nimeni. Nu e timpul să acuzăm pe absolut nimeni. Dar și putem să acționăm, să le spunem, domnișoară, doamnă. Să le atragem atenția. Să le atragem atenția elegant, adică cu bună cuvință, pentru că e în favoarea și a lor și a noastră până la urmă. Da. Categoric. Categoric. Da, doamnă, mă bucur mult că ați fost aici astăzi. Mai veniți pe la noi, mulțumesc frumos, că ne susțineți moralul, să știți. Mulțumesc. Cu stilul dumneavoastră calm și educat, ne susțineți și nouă moralul. Deci, dacă aplicăm toate regulile despre care a vorbit astăzi și doamna doctor, am spus și doamna doctor, pentru că în fiecare seară apare ministrul Vela, apare da, și foarte bine, domnul Arafat, apare, sigur că da. Deci, nu e așa de greu să ne conformăm acestor legi. Nu? Cum e Coșbuc, nu cerceta aceste legi, că este greu, ești nebun de le înțelegi. Nu, să știți că schimbarea trebuie să pornească de la fiecare sigur dintre noi și din reeducarea noastră este mai da. Greoaie decât e mai ușor să vezi că altul procedează greșit decât să vezi că și tu ai procedat greșit, dar nici tu nu ți-ai modificat stilul. Deci am zis bine, nu? Da, din Coșbuc. Nu cerceta aceste legi, că ești nebun de le înțelegi. La revedere, doamna doctor. Mulțumesc frumos, la revedere. La revedere. Salvează viața, păstrează distanța, fii responsabil. Măsuri obligatorii de protecție împotriva noului coronavirus. Nu ieșiți din casă decât dacă este absolut necesar. Rămâneți acasă dacă aveți peste 65 de ani. Spălați-vă des pe mâini și întotdeauna imediat ce reveniți acasă. Nu vă atingeți ochii, nasul sau gura cu mâinile neigienizate. Evitați contactul direct, mențineți cel puțin 2 metri față de ceilalți. Nu puneți mâna pe suprafețe atinse frecvent și de alte persoane. O campanie inițiată de Guvernul României.